V-am regăsit la un episod, sunteți aici alături de Filip și astăzi ne vom juca Fortnite pe telefon. Mi-am făcut și eu să văd care-i treaba cu el. Că am văzut că multă lume și l-a făcut acum. Și am zis, mi-l fac și eu, de ce nu? Adică am văzut că a fost eventul cu Chapter 4 la care am fost pe PlayStation. Și chiar coincidență, Chapter 4, PlayStation 4. Dar astăzi o să ne jucăm pe telefon. E primul meci. Pe telefon. Bine, am mai jucat înainte pe telefon, dar nu în chapterul ăsta. Am pe telefon că trebuie să aștept să vină cineva, gen, ca să tragi aici. Și destul de enervant. De exemplu, trebuie să fie, uitați, obligatoriu un alt de asta. Și dacă auziți ceva, acum, de exemplu, cum a fost asta, este din cauza că când tragi să vede pe telefon. Mergem să luăm direct o motocicletă. Ok. Ok. Știu locația unde e și chest. Și avem și motocicletă. Garantat. Mă rog, probabil avem de moto. Unde e motopurța? Ok, de obicei acolo am motopurță, dar de data asta n-a fost. De fapt... Nu, de ce să merg așa? Stai așa. Da, v-am zis. E enervant, știu. Dar nu am ce-i face. Hai, mă. Mergi la mergi. Pică, pică. Fugi. Ce poți să faci? Ok. Haide, mă, frate. Doamne, ce enervant e. Mai bine mărim decât să... Am 30 de asta viață și zona e departe. Oh my god, oh my god. Haide, mă, frate, nici aici nu are motociclete, nu sunt. Le-au luat ăștia pe toate. O să mi-l dau, da? Nu acum. Sniper. Și glanțe. Rip. Rip. Ok. Easy. Easy.
vero. Io c'ho una page entrata vero. Una musica. Devo fare attenzione sempre. Ok. Non so. Если я encontro giusto. Non posso essere normale. Ma c'è una sperienza. Questa è la master. Questa è 2 minuti. Și după scoatem din inventar. Și dăm Bigu. Așa, și îl dăm și pe ăsta să fie 100%. Iar dacă avem 38 de viață. Uite, mă, speriați iarăși. Îl luăm și pe astea și mă dăm și pe ăsta. Nu are sens. Așa de. Mă face cu bowling. Mamă, ce trag ăștia pe aici. Dacă aș putea să-i trag de ăsta direct în cap, adică dacă ar fi player, ar fi mișto de rău de tot. Pentru că l-aș fi omorât foarte ușor și așa ușor direct kill-uri, dar mă gândeam am 2. Hai să vedem. Știai că de emoturi, frate? Chiar așa de emoturi. Eu. Rip. M-a călcat direct. Hai să mergem mai de aici. Să vedem dacă e ceva pe aici. Uite, ok, mașina, deci ar trebui să fie și playeri. Ori de mie, ori alții. Depinde. Aici cred că am cu snipe. Momentan nu ne dau să fiu eu. Așa ne uităm. Uităm ăsta snipe. Bă, a plecat ăla de acolo. Hai să speriem un pic pe ăsta de aici. Oh, ce să nu speriem. S-a dus. Opa. Ia, să trece un pic așa. Să te ne vede. Direct. Asta trebuie omorât. Ok, am scăpat de... Bă, de chiar aici nu m-am uitat. O, direct. Hai, mă, frate. Cred că v-ați pregătit uitându-mă la mine de distractiv. Sau în jocul ăștia. Că mi-mi place. Nu știu de voi.
Nu, am crezut că... Vai, ce m-am speriat. Ok. Dacă ăla se mișcă în continuare, trebuie să găsim unul pe loc care să stea pe loc și Africa. Facem și noi 4 kill-uri. Cred. Nu știu. Avem 3. Hai să vedem dacă mai e cineva pe aici. E, da, vine. Vine terminat. Așa că trebuie să... E atacat din 2 boți. Serafon. Mamă, 200 de sniper. Unde mă trage? Ok, unul l-am omorât, dar nu știu care era. Ultimul sniper. Și aici. Ok, bine. Vai de capul meu. Mai stai cu construitul. E clară treaba. Hai să încercăm să mergem acolo unde eram. Uite aici, cred, nu? Dar ce surpriză mi-a făcut domnul. Ia să-i facem și noi cu un headshot. Ia să-i facem. Hai să zic și eu. Bă, da, m-a văzut. Încă dărib. Am zis eu că nu scapă. Hai să tragem asta sus. Nu mă știți în care tragem. Asta vă... Mamă, ce aproape. Dar ce frumos e să stai cu sniper. Stai așa jos. Dacă stai jos nu te vede nimeni. Ce are sniper. Nu știu dacă aveam legendar, dar... Acum ce ne permitem și... Mamă, ce aproape. Așteptăm să rămână asta pe joc aici, e perfect. Stau puțin pe el, direct. De ce nu pot să trag în el? E de-al meu? Not good. N-am murit. Am descoperit ceva nou. Dacă te dai în crouch fix când ai ajuns jos și să de undeva sus, nu mori.
Wow, am câștigat. Hai să încercăm și un solo, că nu a fost așa de greu asta. Return to lobby. Hai să-i dăm un solo, dacă nu ne e frică. Nu mi-e frică, nu mi-e frică de Baba. Claim. Yay! Team Rumble. Harmony House Hub. Recenții player, eu nu m-am jucat asta. Creativ, nu, băi, cum să nu. Battle Royale solo. Accept. Play, hai să vedem. Ce facem aici? Matching error. Acum level 4. Ok. Atunci jucăm. Sau normal dacă mai... Hai mă, frate, unde sunt? Da... Trio, hai să vedem. Poate mă lasă? Ce level am eu? Trebuie să am level 4. Băi, n-am șanse, așa că jucăm tot Team Rumble. Pare rău. Oricum sunt scurte meciurile. Hai să așteptăm să înceapă. Vreau să luăm și o motocicletă. Meciul ăsta. Să sperăm că avem noroc și găsim. Oricum multe sunt pe la zona aia cu zăpadă. Așa că urați în baftă. Să găsesc. Țineți-mi pumnii când intru în meci. Fiți atenți, când ajungem în autobuz, trebuie să dea toată lumea like. Ok? Asta are pe Neymar, junior. Ați apăsat butonul de like? Las că vă văd eu pe aia care n-apăsați. Cam... Acum să zicem că ar trebui și să scoatem parașuta, adică... Oricum cercul e aici. Deci e bine. Dacă nu sunt aici și ți ne găsim 100%? Da, nu, nici dată să ne... Bun. Bă, da, ce e aia mică? Bun. Lasă că la unde ăsta și mergem până la... E unde sunt multe secrete. O găină. Trebuie să urcăm pe aici. Deja am uitat pe ea. Dar nu e aici. Nu mi-e frică de ea. Poți să tragă cât o vrea, că nu pe la nici pe unde văd.
mai știu unde e casa, unde erau un garaj. Cu multe de astea. Erau mai multe garaje. Cred că ăla e. Dacă nu mai aici, așa un pic. Nu. Unde era, mă, frate? Haide, mă, frate, mă enervezi, mă tragi mult. Uite-te, nu te mă, frate. Ești chiar enervant, adică pe bune. Gata, ce n-ai bătă, că ne deci mă... Nu mai zic nimic. M-a rupt pe cocoașa. M-a rupt pe cocoașa. Cred că ăsta roșie. Cred că ăsta roșie, fiindcă e mai mare așa și ăsta pare a fi noi. Nu există așa ceva. Poate e pe partea asta. Nu. Nicio șansă. Nicio șansă. Ba da. Ce vorbeam, fraților, fix când am zis a doua ori, nicio șansă, ia uitați. Magie. V-am zis că găsim până terminăm videoclipul în meciul ăsta. Trebuie să găsim. Oh. Scuzați vibrațiile, nu am ce să fac. Sau ba, da. Settings. Aici. Că este în FPS-urile. Nu merge. Set, 3 de rezolvare. Hai, mă, fac. Vibrația off. Da, nu don't save. Mamă, ce m-am enervat. Off. Apri. Gata, altceva. Să mă scuzați de vibrațiile care au fost până acum, n-am avut absolut deloc ce să fac. Bine, nu că n-am avut, nu am gândit. Nu vreau să mă... Mam. Deci face niște drifturi motocicleta asta. Nu pot să credeți. O să mai luăm motocicletele din Fortnite merg și pe apă. Ce e bine. Băi, dar mă urmărește unul și mă enervează. Nu, dai termină. Stați un pic. Gata, ne-am întors. Am avut o mică mare problemă. Bine, mică.
Știți imaginea aia cu Hulk? Ok, motorul ăla sigur are mai mult benzină decât al meu. Motorul ăla sigur are mai multă benzină decât al meu. Nu pot să cred. Level up, level 3, da. Doamne, ce mă oftic! Nu. Yay. Pickaxe. Să-mi lăsați în comentarii dacă vreți să mai facem episoade cu Fortnite. Pentru că Fortnite is the best. I just oh my ass going on my PC because I need to get that Fortnite. Ok, gata. Better best. Că luăm niște glanțe de-astea, că avem nevoie. Am și de asta, că avem nevoie, că ne place. Așa că acum îi rupem. Îi rupem pe barbă. Ia, uite. Ce faci, barbașanule? Cum să lași asta aici? Barbașanule, cum să lași asta aici? Cum, frate, cum? Cum să lași asta aici? Cum așa? Wow. Be careful, man. Be careful. Nu te urca pe ea. Ok, cineva l-a lăsat aici intenționat. Ok, merge să se cu el. Încă mai merge. Nu vedem de meniurile astea. Și de un spray de ăsta. Direct headshot. Wow. 2 kill-uri. E bine meciul ăsta. E bine că de cață. Ori și strâng 53 la 36, e bine. Avem 53 de kill-uri în total. Ia să uitați că mai fac un kill. Când mă bat cu unul. Să vedeți ori le crește lor. Ori ne crește nouă. Ha. Mamă, ce mi-a venit să tășesc. Ok. Nu prea e aici. Așa că, let's do this. Ok, cineva aici îmi pare rău de... Oh, mamă. Băi, frate, nu cred așa. Sniper. Where we put the sniper? We get this. And this. And we put him out. Then we get the sniper. Wow, sniper. Asta e la 138, da, mi se pare că rămăsese. Cred că 138 de glanțe, dacă rămăsese. Asta e ăla din meciul trecut, știi? Asta termele din meciul trecut și meciul ăsta. Uite unul, uite pe unul. Mamă, cu ce a tras, frate? Are noroc mare băiatul ăsta. Dar oricum nu are șanse. Nu au șanse ăștia dragi pe cealaltă. Adică, cine băie 73, 65. Speriat. Ori, direct în aer. Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Ce-ai granțele de spune? O, mamă, ce mi-a dat asta. Sau el, cine știe, are skin de fată. 84 goluri, 100. Le dă șanse mari la ăștia, dar 84, 85 cu 65. Nu au șanse. Don't have any chance.
nu știam de ce nu pot să merg. Bă, nici nu l-a lăsat să trezeze bine pe ăsta. O... Easy. Easy mort. Eu. Ce e aici? Ce e fucking aici? Nu pot să lovesc cu ea. Doar de 4 ori pot să fac chestia asta. O, ați văzut cum a prins? 181, dar ați văzut cum a prins? Wow. Asta trebuie să rămână. Asta trebuie să rămână istorie. Vreau să dați înapoi pe videoclip și să filmați partea aia. Wow. Bun, băi, fraților, și cam atât și cu acest episod care am făcut de 1 oră și 2 minute. Jumătate de oră, 32 de minute. Nu uitați de like și de subscribe dacă v-a plăcut. Pa, pa!